Ce părere aveți despre acei agresori? Ei pot deveni victime vreodată? Da. Poate ei acasă sunt victime și simt să ne-au parte. Discuțiile despre bullying îi ajută pe copii să identifice situațiile în care un coleg ar putea fi agresat. Peste 80% dintre elevi spun că au fost martorii unor astfel de situații și tocmai intervenția martorilor, potrivit specialiștilor, l-ar putea face pe agresor să renunțe. Am învățat ce să fac în caz de bullying, și dacă sunt martor și dacă sunt victimă. Și ce ar trebui să faci? Ar trebui să anunț un adult, profesor, doamna dirigintă sau părinte și să iau măsuri. Aș alege să spun la un profesor despre ce situație este și să se remedieze situația. Nu trebuie să aplici bullying și să nu dai afară pe un copil dintr-un grup și să nu îi jignești. Deși bullying-ul se petrece între copii în cele mai multe cazuri, responsabilii pentru a combate fenomenul sunt adulții. Cei mici trebuie doar să aibă informațiile necesare. Am observat că în momentul în care discutăm despre asta sau când participă la o astfel de activitate, au așa niște aha-uri și se aprind niște beculețe. E foarte important să expunem unor astfel de contexte și unui astfel de conținut. Unul din doi elevi din România este victima actelor de umilire, amenințare sau chiar și violență fizică. În ultimul an, cazurile de bullying din țara noastră au crescut de la 7.700 la aproape 11.000. Experții spun că datele reale sunt mult mai grave. Deși numărul agresiunilor a crescut, mulți elevi încă nu raportează abuzul. Efectele bullying-ului pot să ducă de multe ori la anxietate sau depresie. Nu-și mai dorește să mai ajungă la școală, să mai facă parte din comunitatea care îl marginaliza și se ajunge, dacă fenomenul e grav, și chiar la abandon școlar. Pe partea emoțională, clar, copilul se închide în el, devine tot mai timorat, va fi tot mai puțin deschis față de adulți, față de părinți și față de comunitatea lui din care face parte. Orele despre bullying sunt susținute de voluntari în 200 de școli din România. Însă nu toți părinții își lasă copiii să participe.